Regina, care în fața poporului avea statui sub forma de bărbat, trup de bărbat, pielea, culoarea de piele așa arsă ca și bărbați, la fel a făcut mormântul în Valea Regilor, tot pe lângă bărbați. Chiar numele Hatshepsut, cea mai aleasă dintre toate, sau cea mai importantă dintre toate, această regina care i-a fost șters numele din cartușe de aproape fiecare loc, se spune că probabil după fiul vetrec Thutmose al III-lea, care a venit imediat după ea, imediat pe tron, și noi acum vizitam templul ei mortuar, cum am văzut noi de la balon așa acest templu, acum îl vedem noi pe jos, un templu unic în stilul lui, 3 terase principale, în care găsim acolo la ultimul vârf, acolo ultimul nivel.